Prin acest video o să vă prezint cum robotul AutoBiscol execută sarcini primite prin e-mail de la manager și de la AMO-CRM. Robotul AutoBiscol reprezintă o metodă de apelare automată și trimitere de mesaje SMS. Cu robotul AutoBiscol, doar cu 250 de lei, puteți să apelați până la 30.000 de potențiali clienți pe lună. În descriere de mai jos o să găsiți linkul cu oferta. Așa, ce avem aici pe ecran? Avem două telefoane și avem un Windows. Pe Windows avem instalat robotul AutoBiscol și avem instalat modulul pentru e-mail, prin care robotul AutoBiscol primește sarcini prin e-mail. Haideți să vedem exemplul 1. Exemplu 1. SMS către clienți cu ofertă comercială, sarcină pentru robot prin e-mail. Primul pas. Managerul deschide template-ul AutoBiscol în Excel. Copie numerele clienților. În cazul nostru, 2 clienți. În cazul alte cazuri, poate fi mult mai mulți clienți. Următorul pas, copiem SMS-ul. Tragem formula, copiem sarcina, verificăm sarcina prin textil, deschidem e-mail-ul, deschidem șablonul, inserăm sarcina, copiem sarcina, o inserăm în temă și expediem sarcina către robotul AutoBiscol. Așa, haideți să vedem ce face robotul în timpul acesta. Robotul deja a primit sarcina și o executăm. Primul client a primit deja SMS-ul și a doilea client a primit SMS-ul. Primul client a văzut oferta și a doilea client inclusiv a văzut oferta. Acesta este primul exemplu.